Bună seara, oameni dragi, și bine v-am găsit din nou pe canalul meu de YouTube. Astăzi îmi propun să vă abordez o altă temă cu totul diferită față de ceea ce am discutat până acum, și anume este cam prima oară când îmi expun și eu o viziune despre o categorie de femei. Până acum n-am făcut-o, am zis să nu mă dau eu vreun expert, nu sunt vreun specialist, doar este o viziune pe care am avut-o eu, și anume legată de mămicile care se îmbracă mai porno. Acele mămici care vin îmbrăcate destul de vulgar prin mall, și nu că aș avea ceva cu ele, ca să vă spun de la început, n-am ceva cu femeile, apreciez femeile, îmi plac femeile, îmi plac și ținutele sexy, însă recunosc că fac există o limită între sexy și vulgaritate. Și acum vreau să spun cu predilecție despre acele mămici care se îmbracă vulgar și umblă vulgar împreună cu, copilul și bărbatul, dar nu și asumă chestia asta. În regimul în care am văzut în viața mea niște mici întâmplări, prin mall sau, prin anumite complexe, s-a mai întâmplat de câteva ori în viața asta să văd femei care făceau observații unor tineri că se uitau la ele insistent. Femeile erau îmbrăcate super porno, adică chiar n-aveai cum să nu te uiți dacă femeile arătau și bine, ce e drept meritul lor, nu zic nu. Nu cataloghez femeile ca fiind curve, deși sunt unele, dar acum nu vreau să zic că nu sunt genul de om care să generalizeze. Dar ce să vă spun, într-adevăr există și femei materialiste și femei iubitoare și tot felul de femei. Asta nu înseamnă că dacă eu îmi expun părerea despre această categorie de femei, înseamnă că am ceva cu toate femeile. Nu, Doamne ferește, respect femeile, îmi plac femeile independente, îmi plac și femeile care se îmbracă sexy, dar măcar să-și asume acest lucru. Deci foarte important este când o femeie își asumă. Și acum, ca să vă dau un exemplu, da, am văzut de multe ori tendința asta de a se isca un scandal. Anume, o tipă mergea cu bărbatul prin mall și un puștan, un tânăr, nu știu, unul mult mai tânăr decât mine, se uita la tipa respectivă. La un moment dat bărbatul s-a trezit că ce te uiți așa, că nu știu ce, că poate să facă aia, că poate am văzut secvența asta de câteva ori în viață. Și am văzut chiar și reproșuri pe care le aruncau femeile unor, nu știu, angajați, vânzători de la diverse magazine de electrocasnice din mall. Și nu mi s-a părut ok, pentru că de altfel am ceva cu toate persoanele care nu-și asumă anumite acțiuni. Și într-adevăr sunt foarte multe femei de genul ăsta care nu-și asumă. Adică ce se întâmplă cu ele? Ele doresc să fie văzute și să fie luate în vizor numai de cine consideră ele. Păi băi fraților, în momentul în care tu recurgi la o ținută de genul ăsta și îți asumi stilul ăsta de îmbrăcăminte, păi dă oportunitatea fiecărui om să se uite, adică lasă-i libertatea să se uite, că de asta te îmbraci așa, adică nu te îmbraci doar pentru cineva. Pentru că până la urmă, nu știu, ești într-un sistem din care faci și tu parte, nu știu cum să zic, oferă libertatea oamenilor să te critice, să te judece sau să te privească, bineînțeles. Și culmea este că foarte mulți tineri de genul ăla priveau cu simpatie și priveau chiar cu oarecare respect, pentru că așa privesc bărbații, cu toate că mai exprimă o părere de genul mamă ce aș trage ăstea sau așa, e tot un fel de act pozitiv, adică tot într-un sens pozitiv se duce acea idee. Deci, dragilor mămici, femei trecute de 40 de ani care vă îmbrăcați sexy, să știți și voi și vă recomand să vă asumați chestia asta în momentul în care recurgeți la îmbrăcămintea asta, la vestimentația asta, să vă asumați că se mai întâmplă să vă fluiere muncitori, să vă spună unii că sunteți sexy, alții să vă arate muie, unii să vă, nu știu, unii să vă înjure în fel și fel și în chip și chip, dar asta este, se întâmplă chestia asta, cum de altfel mai sunt și femeile alea care își postează pe Instagram niște poze și așteaptă comentarii, dar le lasă doar pe cele pozitive. Dacă din 500 de comentarii să zicem că 50 sunt negative, automat eu vă spun că în maxim 20 de minute de la postarea unui comentariu negativ, vă spun sincer că va fi șters de către femeia în cauză, pentru că asta este o lipsă de asumare, un fel de egoism. În momentul în care tu vrei să ai doar opinii bune despre tine, de asta nu suport acea categorie de femei, pentru că este o categorie meschină, o categorie egoistă și nu suport, niciodată n-am suportat în viața mea oamenii egoiști. V-am spus, nu am nimica cu ținutele sexy, le apreciez și eu, mă uit și eu că sunt bărbat, ca să vă spun sincer, de-aia mi-a dat Dumnezeu ochi și Dumnezeu cred că se uită după femei, deci nu e ceva extraordinar, excepțional, deci toți bărbații se cam uită. Dar asta este ideea. În momentul în care
veniți așa îmbrăcate, așteptați-vă că se uită oamenii, se uită bărbații și nu trebuie să faceți voi observații anumitor oameni, anumitor bărbați, unor categorii de bărbați că de ce se uită. Acceptați, fraților, dacă ați venit așa, așteptați-vă la toate lucrurile posibile. Și acum, evident, să există o graniță și aici, să nu intrăm în viol sau chestii de genul, că niciodată n-am fost de acord cu băieții ăștia care dădeau cu o palmă la cur la femei sau așa ceva de genul. Asta se încadrează la viol și e inacceptabilă, mai ales în vremurile noastre, unde pedepsele sunt destul de aspre în acest sens. Dar ce să vă zic, mie mi se pare că de multe ori aceste femei parcă au și instigat anumite persoane să recurgă la tot felul de acte de genul ăsta. Dar, în fine, nu e o scuză. Societatea noastră e o societate care se transformă din ce în ce într-una mai nașpa, devine din ce în ce mai rău totul. Oamenii încep să-și pierdă puțin controlul din cauza situației astea de rahat și așa că până la urmă fiți mulțumite că totuși, acum ca să dau puțin și în ideea de România, să știți că totuși România este o țară civilizată, unde mai de bine, mai de rău, că suntem noi mai vulgari, că ne place să avem limbarița asta, să criticăm, să folosim cuvinte urâte. Să știți că totuși e liniște, adică puteți să umblați cum vreți voi, că nu prea vă face nimeni rău. Probabil că dacă erați în America de Sud, vă zic sincer că erați violate de multe dintre voi, dar în fine, am fost puțin cam radical, probabil că știu că o să-mi primesc și hate-uri, nu e nicio problemă, mi-am asumat chestia asta. Am și făcut o postare la un moment dat pe Facebook și miram așa că a fost singura mea postare. Eu de felul meu nu prea am postat pe Facebook, nu știu dacă am mai mult de 100 de postări pe tot Facebook-ul de când mi-am deschis contul din 2013. Dar însă a fost singura postare la care am avut 600 și ceva de comentarii de pe un singur grup. Bine, într-adevăr, în grupul acela se aflau 13.000 de membri. Și am pus o simplă întrebare. De ce se îmbracă femeile așa și de ce simt nevoia să fie atât de vulgare, practic să inspire această vulgaritate? Ei, bineînțeles că au fost femei care mi-au răspuns super ok. Uite că ne place să ne simțim și noi mai bine în corpul nostru. Ne place să ne simțim mai tinere, cu toate că avem 40 ceva de ani, dacă corpul ne permite să purtăm haine de genul ăsta, o facem. Mi s-a părut super ok, am dat like-uri tuturor persoanelor care au răspuns, însă au mai fost și niște fufe, niște zdrențe, care au început direct că voi bărbații sunteți la bagi, că o aveți atâta, că nu știu ce, că bla bla bla. În fine, femei de-astea, în general femeile care dau comentarii de genul ăsta că nu știu, ești un labagiu și că ai atâta scula, sunt de obicei femeile care sar dintr-una în alta ca albina, din floare în floare, fraților, deci poți să cataloghezi o femeie de genul ăsta ca fiind una ușoară, deci nu e niciun fel de ascunzătoare. Sunt și femei de genul ăsta, dar le acceptăm așa. Bine, unele au crezut că am generalizat, că asta e părerea mea despre femei. Nu e, frate, nicio generalizare. Este părerea despre o categorie de femei, nu despre toate. Sunt femei super ok, sunt femei care se îmbracă super sexy și super atrăgători. Dar v-am spus, mie mi se pare că există și o limită în chestia asta. Și atunci, bineînțeles, nu e nicio problemă nici dacă te îmbraci vulgar, dar atâta timp cât îți asumi chestia asta. Deci dacă vă îmbrăcați femeilor vulgar, măcar nu mai faceți observații unuia sau altuia că de ce se uită. Că e dreptul lor, ca să vă spun sincer, poate să se uite insistent și poate să meargă și să se uite numai în curul vostru, ca să vă spun sincer, în spatele vostru, pentru că e libertatea lui, asta este democrația, avem voie să acționăm în felul nostru. Eu atât am avut să vă spun în seara asta, nici nu vreau să mă mai întind mai mult. Ce să vă spun, vă doresc o seară minunată și ce să zic, dacă v-a plăcut clipul ăsta dați un like, un subscribe, dacă nu v-a plăcut dați un dislike și dați un comentariu, poate să fie și unul de tip vulgar, nu e niciun fel de problemă, eu o să-l las acolo. Atât am avut de zis, o seară plăcută fraților, rămâneți cu bine!